Băi! Păi ce e asta, mă, aici? Udi, tine o dracu, uite ce cărătul am, că e mai mult celuloză. E mai mult celuloză. E mai mult celuloză, uite. Moală, s-a rupt ăsta, celuloză. Ia uite cât, a? S-a rupt celuloză. Băi, e mai lung decât tică o verea, o dracu să fii. Ia uite, o ambiție. E și norat, vei? Da. Ia uite-te, mă, dar e socotit, mă, 14 milioane, a? 14, 230. Ai făcut-o aici așa socotit. Dar nu se îndoaie, mă, ăsta? Nu se îndoaie? Ce se îndoaie? Hă? Dacă ne vede cineva, dacă ne vede... Udi! Băi, ești hahaleră, mă. Mă, câteva poze își bagă pe net.